Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi ne vom juca Minecraft și vom mai face din casă. Flori, nu am nevoie de ele. Bun. Am luat florile. Da, nu mă lasă, futuți. N-ați auzit nimic bine. Ok, recunosc că am jurat. Bun. Am așa arătat casa deocamdată. Casa mea modernă. Eu zic că arată ok. Și vom începe. Aici va fi etajul ăsta, va fi etajul unde voi depozita chestiile. Nu mai am blocuri. De viața mea să nu să mai ajungă blocurile. Băieți, facem economie, că e jale dacă nu facem. Săraci. Am promis că nu mai are pe creativ chestii. Și da. După ce voi termina eu casa, voi face și eu chestii mai tari. Și mai facem o economie. Că de ce nu? Da, o să arate după urât casa. Da, un geam mai am. Bă. Ce facem, mă? Cum să facem? O să pun tot blocuri din astea.
Nu știu de ce. Că am promis că nu mai iau și de-aia. Așa va arăta. Nu mai am chesturi. Fuck. Facem chesturi, aia e. Facem un stack de lemne. Și facem chesturi. Bun. Gata, avem 9 chesturi. Și vom pune așa. Pam, pam. Bam. Bam, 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 bam. Cam așa până acum. Ce să mai facem? Și cred că facem de toate lemnele. Bun. Da, facem toate lemnele. Wow, fix un stack care l-au șansele. Și mai facem. Chesturi. Aici. Oh. Bă, și fonale ar fi bune. 8 chesturi putem face. Bun. Îți fac așa. Bun. Și aici ar trebui să fac o zonă de furnale. Să punem asta aici. Și vom face. Aia, trebuie să faci. Ce să faci? Nu avem ce face. Oh, iron. Îl luăm și iron-ul, că o să-l prăjim. Bun, eu zic că am luat destule. Oh. Bun. Doar 3. Ce fac? Fac așa. Cu șmecheria o să fac.
Bun. Stai acolo afară. Am și asta. E, atunci ne culcăm. Bun. Mam, 7 crafting-uri. Așa. Sau cred că mai bine. Și facem și așa. Deci fiți atenți. Să facem așa pe partea asta, da. Bun. Facem așa. Așa. Bun. Și da. Cam atâta pentru episodul ăsta pentru casă. Cam așa va arăta. Nu mai avem mult și facem casa. Aproximativ trebuie să-i facem acoperișul și să-i facem decorațiunile. Cred că în cam vreo 2 episoade vom termina casa. Eu am fost Gamer Trocaru și hai, pa!